I want to continue along this subject of the amazing thought that Jesus came to be one of us. Vreau să continui cu gândul acesta uimitor că Domnul Iisus a venit ca să fie ca unul din noi. To suffer with us and to feel our pain. Să sufere cu noi și să simtă durerea noastră. So that we know that in this life we are not alone. Ca să știm că în viața aceasta nu suntem singuri. And I want to talk from probably one of the most familiar Bible passages of all time. Și vreau să vorbesc dintr-un pasaj care este probabil cel mai popular pasaj din toate timpurile. And if you're like me, it's probably something that you know very well. Și dacă sunteți ca mine, înseamnă că îl știți foarte bine. And you might even be able to say the whole thing from memory. Și s-ar putea să puteți să recitați din memorie. But there's always room for more study. Dar mereu este loc pentru mai mult studiu. And when we moved to Romania, this passage came to life for me. Și când ne-am mutat în România, acest pasaj a venit la viață pentru mine. So turn with me, even if you haven't memorized, turn with me in your Bibles. Și chiar dacă îl știți pe de rost, deschideți cu mine Bibliile în Psalmul 23. I like Psalm 23 very much. Și îmi place Psalmul 23 foarte mult. And I had read it, but I never fully understood it. Și l-am citit, dar nu l-am înțeles mereu. But since we moved to Romania almost 4 months ago, Dar de când ne-am mutat în România, aproape acum 4 luni, I have seen more sheep am văzut mai multe oi and more shepherds și mai mulți păstori in the past 4 months than I had seen in my whole life. în ultimele 4 luni decât am văzut în toată viața mea. And so you are lucky because you see Psalm 23 in front of you every day. Și sunteți norocoși pentru că vedeți Psalmul 23 în fața ochilor în fiecare zi. And so when I realized that I could not turn anywhere without seeing sheep and shepherds, Și când am realizat că nu pot să-mi întorc capul nicăieri fără să văd păstori și oi, I decided to study Psalm 23 again. m-am decis să studiez Psalmul 23 din nou. And so I want to just look at a few different parts of this. Și vreau să mă uit la câteva părți din Psalmul 23 and talk a little bit deeper about what it means. și să vorbesc puțin mai în profunzime despre ceea ce reprezintă. It starts by saying, "The Lord is my shepherd." Și începe prin a spune, Domnul este păstorul meu. I've noticed looking out from our apartment, we have a big open field. Și avem un teren foarte mare în față, vederea de la geam. And we have many different shepherds that come through with their different flocks of sheep. Și avem mulți păstori diferiți care vin cu turmele lor de oi. And I've noticed that each flock only has one shepherd. Și am observat că fiecare turmă are un singur păstor. And the sheep know to follow this one person. Și oile știu să urmeze doar persoana aceea. And I think the same concept must be true for us. Și cred că același concept trebuie să fie valabil și pentru noi. Here it says that the Lord is our shepherd. Aici spune că Domnul este păstorul meu. And I think we know this in our heads. Și cred că știm asta în mintea noastră. But sometimes our lives tell a different story. Dar câteodată viața noastră spune o altă poveste. And so I had to stop and ask myself, who is my shepherd? Așa că a trebuit să mă opresc și să mă întreb cine este păstorul meu. What am I following? What am I living for? Ce urmăresc eu? Pentru ce trăiesc eu? Money is not my shepherd. Banii nu sunt păstorul meu. My job is not my shepherd. Slujba mea nu este păstorul meu. My family is not my shepherd. Familia mea nu este păstorul meu. My wife is not my shepherd. Soția mea nu este păstorul meu. As much as I love her and I want to make her happy, Oricât de mult aș iubi-o și vreau să o fac fericită, she is not my shepherd. nu este păstorul meu. My parents are not my shepherd. Părinții mei nu sunt păstorul meu. Anything in this world can become our shepherd if we follow it.
Orice în lumea aceasta poate deveni păstorul nostru dacă noi îl urmărim. But if we want to be happy, Dar dacă vrem să fim fericiți, no matter what situation we face, indiferent de ce situație am înfruntat, we have to allow the Lord to be our shepherd. trebuie să permitem Domnului să fie păstorul nostru. And not just say it with our mouths, but live it with our lives. Și nu numai să spunem cu gura noastră, dar ci să o trăim. The second phrase, he says, I shall not want. Și Just right up to it. așa. Și după aia spune, nu voi duce lipsă de nimic. In other words, we don't have to worry about anything Cu alte cuvinte, nu trebuie să ne îngrijorăm despre nimic. if the Lord is our shepherd. Dacă Domnul este păstorul nostru. If we are following after money, Dacă urmărim bani, we will always want more. mereu vom vrea mai mult. If we are following after people, Dacă urmărim oameni, we will always want to please them more. mereu vom dori să-i mulțumim mai mult. But if we are following after the Lord, Dar dacă îl urmăm pe Domnul, we don't have to worry about anything. nu trebuie să ne îngrijorăm în legătură cu nimic. Because he is a good shepherd that knows how to take care of his people. Pentru că El este un păstor bun care știe cum să aibă grijă de oile Lui. Verse 2 says that he makes us lie down in green pastures, Versetul 2 spune că El mă paște în pășuni verzi and that he leads us beside the still waters. și mă duce la ape de odihnă. I don't know how this translates into Romanian, Nu știu cum este tradus asta în română, but in English it has the concept of he makes us lie down. dar în engleză este tradus că ne face ca să ne așezăm în pășuni verzi. Almost as if he forces us to take a rest. E ca și cum ne-ar forța ca să ne odihnim. And I like this because we can get so busy Și îmi place pentru că de multe ori suntem așa ocupați and we can easily forget about our shepherd. și cu ușurință putem să uităm de păstorul nostru. And just like a little child who the parents have to force them to take a nap, Și la fel cum părinții obligă un copil ca să doarmă la prânz, they want to run around and be crazy all day. copiii vor ca să alerge și să se comporte nebunește toată ziua. But the parents know that the child needs to rest. Dar părinții știu că copiii au nevoie de odihnă. In the same way, our good shepherd knows that we need to rest. În același fel, păstorul nostru știe că noi avem nevoie de odihnă. And so he takes us to the place where we can rest. Și El ne duce la locul unde putem să ne odihnim. And he puts us in his presence Și ne pune în prezența Lui, beside the still water. lângă apele de odihnă. And verse 3 says that he restores our souls. Și versetul 3 spune că îmi înviorează sufletul. My brother talked about how there are many ways that we suffer in this life. Fratele meu a vorbit despre cum sunt multe moduri în care putem să suferim în viață. There are many things that hurt our souls. Sunt multe lucruri care rănesc sufletul nostru. Things that cause us to be sorrowful. Lucruri care cauzează să avem durere. Things that break our hearts. Lucruri care ne frâng inimile. But our good shepherd wants to restore us. Dar păstorul nostru vrea ca să ne învioreze. And he wants to heal our souls. Și vrea ca să ne vindece sufletele. And I'm not saying that he just comes and he takes away the suffering, Și nu vreau să spun că El vine și ne ia suferința, but he comes beside us. dar vine lângă noi And as Ben said, he suffers with us. și așa cum Ben a spus, suferă cu noi And he feels our pain. și simte durerea noastră And we know that we are not alone. și noi știm că nu suntem singuri And through this encouragement, our souls are restored. și prin încurajarea aceasta, sufletele noastre sunt înviorate. He says, he leads me in the paths of righteousness for his name. Și spune, mă îmbăvățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. If we follow our good shepherd, he knows where to lead us. Dacă îl urmăm pe păstorul nostru, El știe unde să ne conducă.
Now I find verse 4 very interesting. Și găsesc versetul 4 foarte interesant. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Toiagul și mireaua Ta mă mângâie. All my life, Toată viața mea I thought that this valley of the shadow of death am crezut că valea umbrei morții was just a bad time in life. este doar un timp scurt în viață. And maybe if you're struggling with something, this is the valley. Și atunci când ne luptăm cu ceva, aia este valea umbrei morții. But I think that I've changed my mind on this. Dar cred că mi-am schimbat felul de a gândi despre lucrul ăsta. And I think that this valley of the shadow of death Și cred că valea umbrei morții is our whole life here on earth. este toată viața noastră aici pe pământ. Because we live in a broken world Pentru că trăim într-o lume stricată, where there is suffering unde este durere and there is evil și este rău and where we are separated from God because of sin. și unde suntem despărțiți de Dumnezeu din cauza păcatului. This whole life is the valley in the shadow of death. Toată viața aceasta este valea umbrei morții. And we are just a bunch of lost sheep wandering in this valley. Și suntem niște oi pierdute care rătăcesc în valea aceasta. But there is hope Dar este speranță. that if we put our trust in Jesus as our shepherd, Că dacă ne punem încrederea în Iisus ca păstor al nostru, then we don't have anything to fear. atunci nu avem nimic de care să ne temem. That even though we are in this valley of death, Că, deși suntem în această vale a umbrei morții, we have the promise that He is with us. avem promisiunea că El este cu noi. That He walks through this land of suffering with us. Că merge prin acest tărâm al suferinței cu noi. Just like my brother was talking about. Așa cum și fratele meu spunea. We have a hope of someday being out of this valley. Avem nădejdea că într-o zi vom fi în afara văii acesteia. But in the meantime, we have His presence with us. Dar între timp avem prezența Lui cu noi. I want to look at verse 5. Și vreau să mă uit la versetul 5. Tu îmi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. These are things that would have been only for people in places of honor. Acestea sunt lucruri care ar fi fost numai pentru oameni care erau în locuri onorabile. To have a table prepared for you Să ai o masă pregătită pentru tine was a sign of great honor. era un semn de mare cinste. And yet we are just little sheep. Și totuși noi suntem doar niște oi. But our shepherd knows how to take care of us. Dar păstorul nostru știe cum să ne grijă. And as we trust in Jesus, Și pe măsură ce ne încredem în Iisus, we share in His inheritance. moștenim, împărtășim moștenirea Lui. And we receive this great honor through Jesus alone. Și primim această cinste numai prin Iisus. And I think it's interesting that it says that He anoints our head with oil. Și cred că este interesant că spune că ne unge capul cu un de lemn. This was something that was done for kings, you remember? Este ceva care era făcut pentru împărați, vă aduceți aminte. And so it's this picture of honor. Și această imagine a cinstei, But it means something else. dar înseamnă altceva. And as I studied this passage this month, Și pe măsură ce am studiat pasajul acesta, luna aceasta, I wondered to myself, is there anything that shepherds use oil for their sheep? m-am întrebat, este un alt motiv pentru care păstorii folosesc ulei pentru oile lor? And many of you probably know much more about shepherding and sheep than I do. Și probabil mulți dintre voi știți mai multe despre păstorit și despre oi, mai mult decât știu eu. So you'll have to tell me more about this. Așa că să trebuiască să spuneți mai mult despre asta. But as I did some research, Dar am făcut niște cercetări. I learned that in this time, in the land of Israel, Am văzut că în vremea aceea, în tărâmul Israel,
there was a problem that sheep would have. Era o problemă pe care oile le aveau. And I think that it still happens to sheep today. Și cred că se întâmplă și astăzi același lucru. And I don't know how you say this in Romanian, Și nu știu cum spuneți asta în română, but I'm thankful for Andre because he can make a way to help you understand. Mulțumesc pentru Andrei, pentru But it's something called a nose fly. dar este o insectă care intră în nas And it goes in through the nose of the sheep, și intră în nas and it goes into the brain of the sheep. și ajunge până în creierul oii. And it buzzes around on the inside of the sheep's brain. Și intră în interiorul creierului oii And it makes the sheep go crazy. și face ca oaia să nebunească. And sometimes the sheep can become so desperate Și câteodată oaia devine așa de disperată to get this fly out of its head să scoată insecta asta din capul ei, that it will bash its head against a tree că își izbește capul de copac or against a rock sau de o stângă, because it wants this buzzing in its head to stop. pentru că vrea ca insecta din capul ei să se oprească, să iasă afară. And sometimes sheep can even kill themselves by hitting their head against the tree. Și câteodată oile pot să se omoare izbindu-și capul de copaci Because of this little tiny flea. din cauza unei insecte mici. And so what shepherds would do Așa că ceea ce păstorii făceau is they would take oil and they would put it all over the sheep's head. este că luau ulei și îl turnau peste tot peste capul oii And into the nose of the sheep și în nasul oii, so that these bugs cannot get in. ca blândacii aceștia să nu poate să, insectele acestea să nu poată să intre. And I find that very interesting. Și găsesc lucrul acesta foarte interesant. And I wonder if there is a meaning here as well. Și mă întreb dacă este o semnificație aici. That our shepherd wants to protect us against those little bugs. Pastorul nostru vrea să ne protejeze împotriva acelor insecte. Because we have little things that get into our brains as well, don't we? Pentru că și noi avem lucruri mici care ne intră în minte, nu-i așa? What about just a little piece of doubt? Ce spuneți de puțină îndoială? And it gets in and it gets into our brain Și ajunge în mintea noastră, în creierul nostru and it buzzes around. și își face cucuș acolo And this doubt can drive us crazy. și îndoiala aceasta poate să ne facă să ne nebunim. Or those little temptations that get in. Sau ispitele acelea mici care intră. That little seed of pride that starts so small. Sămânța aceea de mândrie care este așa de mică. And pretty soon our whole head is full of pride. Și în curând capul nostru este plin de mândrie. There are so many little threatening bugs that can get into our brains. Sunt așa de multe insecte amenințătoare care pot să intre în mintea noastră. And I don't think we literally go and hit our head against a tree. Și nu cred că în mod literal ne izbim cu I hope we don't do that. Sper că nu facem asta. But it makes us go crazy. Dar ne face să nebunim. And these things can be very dangerous for our faith. Și lucrurile acestea pot fi periculoase pentru credința noastră. And so imagine our shepherd putting this protecting oil over our head. Și imaginați-vă pastorul nostru punând acest ulei pe capul nostru. To protect us against these little things. Ca să ne protejeze de aceste lucruri mici. At the end of verse 5 it says, "My cup runs over." La sfârșitul versetului 5 spune că paharul meu este plin de dă peste el. Now why is that? De ce se întâmplă asta? Don't you think it would be good for him to give us just enough? Nu credeți că ar fi fost normal ca să ne dea numai cât avem nevoie? To just fill our cup to the top? Why does it have to run over? Să umple paharul până la vârf, până la capăt, dar de ce să dea peste? It seems like a waste. Pare o risipă. But I would say that it's not a waste. Dar aș spune că nu este o risipă. Because our cup runs over not for us, Pentru că paharul nostru dă peste, nu pentru noi, but for the sake of others. dar și pentru alții din jurul nostru. The Lord doesn't just give us enough for ourselves, Domnul nu ne dă suficient pentru noi, but when we turn to Him, He gives us an overflowing amount
for others. Dacă ne întoarcem spre El, ne dă mai mult decât avem nevoie pentru ceilalți. So that our life runs over into the lives of others. Pentru ca viața noastră să poată să curgă, să dea peste în viețile celorlalți. My brother gave us this application. Și fratele meu ne-a dat această aplicație. As we suffer, Pe măsură ce noi suferim and we turn to the Lord for comfort, și ne întoarcem spre Domnul pentru confort, pentru He mângâiere, gives us the comfort so that we can comfort others when they suffer. ne dă mângâiere ca noi să putem să mângâiem pe alții atunci când suferă. That we weep with those who weep, Să plângem cu cei ce plâng, because we receive comfort from the Lord. pentru că primim mângâiere de la Domnul. As we understand the truth of the gospel, Pe măsură ce înțelegem adevărul Evangheliei and it transforms our lives, și transformă viețile noastre, then we overflow with the joy of the gospel into the lives of others. atunci dăm peste de bucurie în viețile celorlalți. Our cup is to be full, and we turn to Jesus to be filled. Paharul nostru este plin și ne întoarcem la Isus ca să umple, But He doesn't just give us enough, He gives us more than enough, dar nu ne dă suficient, ci ne dă mai mult decât suficient, so that we can change the lives of others. ca noi să putem să schimbăm viețile celorlalți. And this is discipleship. Și aceasta este ucenicia. To take the things that Jesus teaches us and give them to others. Să luăm lucrurile pe care Isus ne învață și să dăm altora. And so I want to give you a picture to help you remember this. Și vreau să vă dau o imagine care să vă ajute să țineți minte lucrul acesta. I don't know if you've ever seen this in movies or somewhere, Nu știu dacă ați văzut lucrul acesta în filme sau oriunde, but sometimes at big parties or at weddings, dar câteodată la petrecerile mari sau la nunți, big celebrations of some kind, sărbători mari de oricare fel, in order to be fancy, ca să fie eleganți, people will take a bunch of cups oamenii vor lua mai multe pahare and they'll lay them all out on the table, și le vor pune pe masă and then they'll take another layer of cups and they'll stack them on top of those cups. și vor lua un alt strat de pahare și le vor pune peste paharele acelea. And then they'll take more and they'll stack it on top. Și vor lua mai multe și vor pune deasupra. And it gets smaller and smaller, all stacking on top of each other. Și se îngustează mai mult și mai mult și formează o piramidă. Exactly, until you have a pyramid of these cups. Până ai o piramidă din aceste pahare. And there's one cup at the very top. Și este un pahar în vârf. And they're all empty. Și sunt toate goale. And then they'll take champagne or wine. Și apoi iau șampanie sau vin. And they'll just begin to pour in only the cup at the top. Și încep să pună numai în paharul din vârf. And they pour the whole bottle into that one cup. Și toarnă toată sticla în acel pahar. Of course, the cup is small, so it cannot contain the whole bottle. Și desigur paharul este mic, deci nu poate să încape tot conținutul sticlei. And so it begins to run over. Și începe să dea peste. And it fills up the cups that are underneath it. Și umple paharele care sunt de desubt. And they keep pouring in the top cup. Și continuă să pună în paharul din vârf. And then the second layer is full. Și apoi al doilea rând este plin. And then they overflow into the next row. Și apoi dau peste la următorul rând. And they just keep pouring into the top cup. Și continuă să verse în paharul din vârf. And as it overflows, the cups underneath it overflow. Și pe măsură ce paharul din vârf dă peste și celele de sub dau peste. And pretty soon the whole thing is full. Și cât de curând toate paharele sunt pline. And it's a beautiful, fancy display. Și este o imagine foarte frumoasă, foarte elegantă. But this is how our lives are supposed to be. Dar așa ar trebui să fie viețile noastre. That we are the top cup. Că noi să fim paharul de sus. And we receive from God. Și noi primim de la Domnul. Comfort, encouragement, mângâiere, încurajare, joy, bucurie, the truth of the gospel, adevărul Evangheliei, teaching and instruction. învățătură și instrucțiuni. And as we study and we receive,
Și pe măsură ce ne studiem și primim, then we overflow into the lives of others. noi dăm peste și în viețile celor din jurul nostru. And they overflow into the lives of more. Și ei dau peste în viețile celor din jurul lor. And through this we can change the world. Și prin asta putem să schimbăm lumea. And I think that's what it means that our cup runs over. Și cred că asta înseamnă că paharul meu este plin de dă peste el. We turn to our shepherd to fill us and give us what we need. Ne întoarcem la păstorul nostru ca să ne umple și să ne dea ceea ce avem nevoie. But we don't just keep it to ourselves, we give to the lives of others. Dar noi nu păstrăm pentru noi, ci o împrăștim și o împărtășim și în viețile celor din jurul nostru. And so let's close with reading verse 6. Și haideți să încheiem citind versetul 6. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. As we follow our shepherd, Pe măsură ce noi îl urmăm pe păstorul nostru, these good things follow us. aceste lucruri bune ne urmează pe noi. If we follow things that are trouble, Dacă noi urmăm lucruri care sunt probleme, care sunt problematice, then trouble will follow us. atunci problemele ne vor urma pe noi. But because our shepherd is perfectly good, Dar pentru că păstorul nostru este perfect și bun, as we follow him, then good things will follow us. pe măsură ce noi îl vom urma pe el, atunci lucruri bune ne vor urma pe noi. It says that we have this comfort for all the days of our life. Spune că avem mângâierea aceasta pentru toate zilele vieții mele. That speaks of our life here in this valley of death. Vorbește despre viața aceasta de aici, în Valea Umbrei Morții. We have goodness and hope here, even in this valley. Avem fericire și îndurare aici, în Valea aceasta. But then it gives us hope of what's to come. Dar ne dă și nădejdea de ceea ce va să vină. And it says that we will dwell with the Lord forever. Și spune că vom locui în casa Domnului pentru totdeauna. And that gives us a hope that goes beyond this valley. Și asta ne dă o nădejde care este dincolo de valea aceasta. We have an eternal hope through Jesus, our shepherd. Avem o nădejde veșnică prin Domnul Iisus, păstorul nostru. It says that we will dwell in his house. Spune că vom locui în casa Lui. Can you imagine this picture? Puteți să vă imaginați imaginea aceasta? We're talking about sheep, right? Vorbim despre oi, nu așa? And we are the sheep. Și noi suntem oile. And I've watched the shepherds in my field. Și am urmărit păstorii în câmpul meu. And behind our apartment there is an abandoned apartment building. Și în spatele apartamentului nostru este un complex de apartamente părăsit. And when it starts raining, Și când începe să plouă, I watch the shepherd go into the apartment building. urmăresc păstorii cum intră în acea clădire. And he builds himself a fire inside the apartment. Și pornește un foc înăuntru clădirii. But guess what? The sheep stay outside. Dar oile rămân afară. And that is not even his house. Și nici măcar nu este casa lui. Do you think when he goes home to his house and there's a warm meal on the table, Credeți că atunci când merge acasă și este o mâncare caldă pe masa lui, that he opens the door and says, "Hey, come on in, all the sheep"? credeți că deschide ușa și invită oile înăuntru? I don't think you would ever see that happen. Nu cred că o să vedeți vreodată asta întâmplându-se. But this is saying that we will be in the house of the Lord forever. Dar aici spune că noi vom locui în casa Domnului pentru totdeauna. So get this picture Așa că să înțelegem imaginea aceasta. that the Lord, our shepherd, is inviting us into his house, Că Domnul păstorul nostru ne invită în casa Lui, where we don't belong, unde nu aparținem, we don't deserve to be there, nu merităm să fim acolo, but because Jesus came and became a sheep, dar pentru că Isus a venit și a devenit un miel and he walked as one of us, și a mers a umblat ca unul dintre noi and he paid for us with his sacrifice, și a plătit pentru noi prin sacrificiul Lui, if we trust in him for salvation, dacă ne încredem în El pentru salvare, then even though we are just dirty sheep from the field, chiar dacă suntem niște oi murdare de pe câmp, we have become worthy to come into the house of our shepherd. devenim vrednici să intrăm în casa păstorului nostru. And this is an amazing thought. Și ăsta este un gând uimitor.
And so we can be thankful this morning that Jesus came Așa că în dimineața aceasta putem să fim mulțumitori că Isus a venit to be with us, să fie cu noi, to suffer with us, să sufere cu noi, to weep with us, să plângă cu noi, to feel our pain, să simtă durerea noastră and then to make that sacrifice for us so that we can be part of His family forever. și apoi să facă acel sacrificiu pentru noi, ca noi să putem să facem parte din familia Lui pentru totdeauna. And we say thank you to God for this incredible gift. Și spunem mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest dar minunat. Amen. Amin. Domnul să te binecuvânteze.